Bine, ne-am regăsit, dragi prieteni, după o zi națională de 1 decembrie, foarte controversată. Mi-aș fi dorit ca românii să nu se lase așa de ușor păcăliți cu 100 de lei și un sandwich pentru a fi umiliți, transportați precum vitele la sărbătoarea de la Alba Iulia de ieri. Din nou folosiți, fără să-și dea seama, i-ați văzut cum au sărit ca arși în momentul în care li s-a spus de fapt ce este omul lor, idolul lor, Călin Georgescu. Ați văzut acel marș la Moscova și au sărit precum arși toți acești oameni, fără să realizeze că sunt folosiți, sunt transportați de aici colo pentru 2 lei și folosiți pentru visele de glorie și preamărire a unor oameni care nu merită nici măcar 2 copeci, dar rămâte 2 bani. În acest timp, în Ucraina, lucrurile sunt din ce în ce mai accelerate, ca să spun așa, nu grave, accelerate, se accelerează lucrurile. Donald Trump ne promite o pace. Eu cred că pacea, așa cum cred și mulți analiști militari, pacea este departe, pentru că, așa cum vom vedea în materialul de astăzi, Rusia dezvoltă noi arme, au reușit să pună o rachetă pe dronele Shahed. Deja au și trimis astfel de drone către Ucraina. Deci, ei continuă să se înarmeze până în dinți și să ceară în același timp înjumătățirea armatei ucrainene. Da? Cu ce scop? Pentru a pune mâna pe întreaga Ucraina. Așadar, eu nu cred că acești oameni de la Kremlin, acești cioloveci, sau să le spunem satrapi mai bine, de la Kremlin, vor pacea și nu cred că Donald Trump, cu toate concesiile pe care le-a făcut, trimițând acel țopărlan imobiliar ca să-i sufle la ureche lui Kiril Dimitriev, ce să spună el, cum să lingușească pe Donald Trump, nu vor reuși până la urmă, din păcate, să impună pacea în Ucraina. Subiectele principale ale analizei noastre de astăzi sunt: CNN spune despre discuțiile de pace, bineînțeles scrie în ghilimele despre discuțiile de pace, că Trump a ales o abordare neconvențională și controversată a diplomației. Vedem despre ce este vorba, ce înseamnă această diplomație controversată. Dronele ucrainene au atacat un depozit de petrol din Livni, Rusia, depozitul din Orel, provocând un incendiu mare. Racheta R-60 rusească a fost observată pentru prima dată pe dronele Shahed. Rusia înarmează dronele cu arme aer-aer, spun analiștii militari de la Militarnei. Putin susține că a capturat Pokrovsku și Vovchansku, în timp ce Kievul avertizează asupra unui atac propagandistic al Kremlinului pe fundul negocierilor de pace. 2 radare și un lansator de rachete rusești au fost lovite de către GUR, care a lovit această apărare aeriană a ocupanților ruși în Donbass. La final vă prezint hărțile Institutului pentru Studiul Războiului, cât și cele ale Deep State. Iată, CNN ne amintește despre discuțiile de pace. Trump a ales o abordare neconvențională și controversată a diplomației. CNN notează că în încercarea de a media un acord de pace pentru a pune capăt războiului Rusiei împotriva Ucrainei, președintele Trump adoptă o abordare neconvențională și uneori controversată a diplomației. Publicația amintește că Trump i-a trimis pe trimisul special Steve Witkoff și pe ginerele său Jared Kushner pentru a negocia cu președintele Putin. Publicația adaugă că niciunul dintre ei nu a fost confirmat de către Senat în funcții diplomatice. Ultimele eforturi ale lui Trump privind Ucraina, care includ întâlniri tet-a-tet, față în față, conduse de către Witkoff,
Kushner, secretarul armatei Dan Driscoll și secretarul de stat Marco Rubio evidențiază abordarea sa neconvențională și uneori controversată față de diplomație. CNN notează că în timpul celui de-al doilea mandat, Trump a apelat la un cerc restrâns de parteneri de afaceri și aliați de încredere pentru a încerca să rezolve unele dintre cele mai complexe și controversate conflicte din lume. În cele din urmă, adaugă publicația, au reușit. Witkoff și Kushner au fost mediatori cheie în negocierea acordului de încetare a focului dintre Israel și Hamas, motiv pentru care, potrivit oficialilor administrației, au fost plasați în centrul negocierilor pentru a pune capăt războiului Rusiei împotriva Ucrainei. În urma acordului de încetare a focului din Gaza, Trump l-a descris pe Witkoff drept un mare negociator. Am văzut și noi cât de mare este acest negociator. Eu cred că socoteala lui Trump nu se potrivește cu cea din Israel, cea din Rusia este cu totul altă situație și cred că nu vor reuși americanii, din păcate, o spun încă o dată, să îi înduplece pe criminalii de la Kremlin, nu doar să nu facă pace, ci măcar să oprească atacurile împotriva populației civile ucrainene. Aici aveți întregul articol al celor de la CNN, întreaga analiză acestora, vă las și link în comentarii. Dronele ucrainene au atacat un depozit de petrol din Livni, Rusia, provocând un incendiu. Este vorba despre depozitul din Orel și avem confirmarea din discursul guvernatorului regional și Ministerul Apărării rusesc, cum că noaptea trecută regiunea Orel a fost din nou atacată de drone, ceea ce a dus la un incendiu la instalațiile complexului de combustibil și energie din districtul Livni. Se vede foarte bine cum arde în această imagine la depozitul din Orel, Livni, Rusia. Și nu putem fi acuzați că nu este așa, pentru că este realizat acest material de către un rus care trece pe lângă acest depozit. Vedem cum merge pe drum. Și trecem la următoarea informație a celor de la militarnei. Racheta R-60 rusească a fost observată pentru prima dată pe dronele Shahed sau Geran. Rusia înarmează dronele cu arme aer-aer. De ce o face? Din nou, pentru a semăna teroarea în Ucraina împotriva populației civile. Pentru prima dată în Ucraina au fost înregistrate utilizarea în lupta a rachetelor aer-aer R-60 montate pe drona rusească Shahed. Fotografiile cu epava confirmă prezența unui lansator și a rachetei în sine, bazate pe drona doborâtă, au apărut pe canalul analitic Telegram On Communication with Serhiy Flash. Racheta R-60 este o rachetă cu rază scurtă de acțiune cu cap localizator. Racheta R-60 este o rachetă cu rază scurtă de acțiune cu cap localizator în infraroșu, care nu necesită radar pentru a ataca o țintă. Deci, o rachetă mult mai periculoasă. O vedem în această imagine. Misiunea sa standard este de a ataca elicoptere și aeronave tactice la distanțe scurte. Rușii o vor integra probabil în sistemul Shahed pentru a lovi avioanele de vânătoare ucrainene care vânează drone. Așadar, aviz amatorilor, pentru că noi tot timpul ne-am ridicat aeronavele foarte scumpe ca să escortăm niște drone rusești fără a le ataca. Data viitoare când vă veți întâlni cu astfel de drone, s-ar putea să o luați în bot de la o rachetă R-60, dacă nu veți fi decis să doborâți acea dronă. Pentru că rușii nu au niciun scrupul în această privință. O să spună că din greșeală, că au vrut să învăluie, să meargă să atace obiective din Ucraina. Nu le doborâți, lăsați-le să plutească pe cer și să se prăbușească pe casele oamenilor. Și aici e vorba și de antiaeriana de la sol. Așa că acele gheparduri ar putea doborî
Gheranurile sau dronele Shahed de la sol, fără să pericliteze viața oamenilor și nici viața piloților, da? Dacă, așa cum spuneam, aceste drone rusești vor fi echipate cu rachete R-60. La locul prăbușirii au fost găsite elemente caracteristice ale rachetei, un focus termic, stabilizatoare și o parte a corpului cu marcaje, precum și fragmentele atașamentului dronei. Judecând după fotografie, racheta a fost montată sub una dintre aripile dronei Shahed, probabil datorită unei adaptări improvizate pentru dronă. Această decizie a rușilor indică dorința de creștere a supraviețuirii dronelor de tip Shahed pe rutele nocturne din interiorul Ucrainei. Integrarea acestor rachete R-60 în dronele Shahed modifică semnificativ riscurile pentru echipajele aviației tactice ucrainene care efectuează interceptări în aer ale dronelor. Deci ceea ce vă spuneam, pentru că vedem aici la ce este în stare această rachetă, ce este în stare să facă aceste rachete. Avem și un material, vedem în această imagine, un material da? Vedem drona Shahed. Și vedem și racheta pe drona Shahed, da? Da, dronele Shahed vor fi din ce în ce mai periculoase. Sper că cei din aviația română au fost puși la curent de ultimele dotări ale rușilor pe dronele Shahed, pe dronele Geran, cu aceste rachete foarte, foarte periculoase pentru avioane. Putin susține capturarea Pokrovskului și Vovchanskului de către Rusia, în timp ce Kievul avertizează asupra unui atac propagandistic al Kremlinului pe fondul negocierilor de pace. L-am văzut și noi pe Putin ieri, care a susținut o conferință de presă pe 1 decembrie, spunând că trupele ruse au capturat orașele ucrainene Pokrovsk și Vovchansk, o afirmație care nu este susținută de oficialii ucraineni sau de grupurile de monitorizare a câmpurilor de luptă. Ne uităm să vedem pe hărți astăzi, atât la Deep State cât și pe hărțile Institutului pentru Studiul Războiului. Declarația lui Putin vine în contextul în care o delegație americană condusă de trimisul special Steve Witkoff a sosit la Moscova pentru negocieri suplimentare privind un plan de încheiere a războiului din Ucraina. Planul, elaborat inițial de către Witkoff, în strânsă colaborare cu Kremlinul, a fost revizuit după discuțiile cu liderii ucraineni și europeni pentru a reflecta mai bine pozițiile Kievului. Șeful statului major general al armatei ruse, Valeri Gerasimov, i-a emis lui Putin un raport din prima linie pe 30 noiembrie, susținând că Rusia a obținut controlul deplin atât asupra orașului Pokrovsk din regiunea Donetsk, cât și asupra orașului Vovchansk din regiunea Kharkiv. Putin a anunțat apoi capturarea acestor orașe de către Rusia într-un discurs publicat pe site-ul biroului prezidențial pe 1 decembrie. Kievul nu a comentat direct cu privire la aceste afirmații. Aceste presupuse câștiguri teritoriale, anunțate exact la timp pentru vizita delegației americane, ar reprezenta victorii cheie pentru Kremlin, care a suferit pierderi foarte grave pierderi grele în încercarea sa de un an de zile de a cuceri Pokrovsk, Mârnograd. Totuși, Andrei Kovalenko, șeful Centrului pentru combaterea dezinformării din Ucraina, a avertizat că Moscova va intensifica acuzațiile de propagandă în timpul negocierilor de pace. Și acesta spune că în următoarele săptămâni rușii vor face numeroase încercări de a exercita presiunea asupra frontului și vor însoți acest lucru cu declarații zgomotoase, toate acestea fiind făcute exclusiv pentru publicul occidental și pentru a crește miza în diplomație. Bun. Iată și o veste bună, 2 radare și un lansator de rachete rusești au fost distruse de către GUR,
care a lovit din nou apărarea aeriană a rușilor din Donbass. Pe 29 noiembrie 2025, dronele ucrainene Alegur au atacat din nou radarele și lansatoarele ale sistemelor de rachete rusești din Donbassul ucrainean. Și este vorba despre faptul că într-o singură noapte rușii au pierdut lansatorul 9A-83 din sistemul de apărare aeriană S-300V, care se afla în serviciu de luptă, și două stații radar scumpe, 1L-125 Niobium SV, în același timp. Radarul Niobium SV este conceput pentru a detecta ținte aerodinamice și balistice, a le identifica și a determina sursele de interferență activă. Acesta funcționează la distanțele între 5 și 500 de kilometri cu o altitudine maximă de detectare a țintei de 65 de kilometri. Viteza maximă a țintei este de 1500 de metri pe secundă. Stația poate monitoriza simultan mișcarea a până la 300 de ținte. După cum au remarcat oficialii serviciilor de informații, astfel de atacuri reduc semnificativ capacitatea moscoviților de a controla spațiul aerian de deasupra Donbassului și creează condiții pentru noi operațiuni aeriene ale forțelor de apărare ale Ucrainei. Hai să mai vedem o dată ce s-a întâmplat. Vedem aici, în această imagine, cum dronele ucrainene se apropie, da? Lovesc prima dată primul sistem, da? După care este lovit, de fapt, nu este un sistem în sine, un sistem cuprinde mai multe astfel de mijloace de apărare antiaeriană. Da? Ați văzut două și acum al treilea, radarul. Da? Bun, trecem la ziua 1378 a războiului din Ucraina. În ultimele 24 de ore, rușii au pierdut 1110 militari, un vehicul blindat de luptă, 14 sisteme de artilerie, ucrainenii reușind să doboare și 51 de drone rusești. Hai să vedem dacă ceea ce au afirmat rușii pușcă cu ceea ce s-a întâmplat pe hărțile Deep State și vedem că sunt actualizate până la data de 30, da? Hai să mai dăm un refresh, să ne asigurăm. Da, 30 este 30 noiembrie este ultima actualizare. Vedem că în zona Hersonului n-au existat modificări ale fronturilor. Din păcate, în Zaporojie vedem un avans semnificativ rusesc la vest de Rivnopilia, da? Localitatea care a fost cucerită luna aceasta, că dacă începem de la începutul lunii, vedem că în ultima lună rușii au avut avansuri semnificative în această zonă, da? Putem observa foarte bine. În această zonă rușii au avansat foarte mult, așa cum se poate observa în această imagine, da? Iar dacă micșorăm, de fapt dacă mărim, nu micșorăm, aici avem 1 kilometru, scara de 1 kilometru și eu zic că aici sunt peste 20 de kilometri pătrați ocupați în ultima zi. În total, în ultima lună, da, dacă ne raportăm la acești 20 de kilometri pătrați, în ultima lună rușii au reușit peste 100 de kilometri pătrați să ocupe în această regiune a Zaporojiei. Dar, din fericire, observăm că rușii n-au reușit mare brânză în ultimele zile în punga Pokrovskului, așa că și nici la nord de Pokrovsk, în zona Dobropilia, da? Observăm că aceste avansuri pretinse rusești n-au existat, așa cum susține Vladimir Putin. Totuși, rușii au reușit un avans
destul de mic, de undeva la 2 km pătrați, spre Stupochki, așa cum se observă în această imagine. Dăm un ochi și pe Vovchansk, pentru că în rest, iată, totuși la nord de Kupiansk, da? Observăm că rușii au mai avut un avans destul de important, aș spune, undeva la 3-4 km pătrați, și dăm un ochi și pe Vovchansk, să vedem dacă s-au întâmplat modificări semnificative. Aici este Vovchanskul și vedem că în ultimele 2 zile n-au existat acele modificări. Poate, când se actualizează pe data de 1 decembrie, vor exista, dacă se întâmplă acest lucru până la publicarea materialului, o să vă introduc acele informații. Vedem că, de asemenea, în regiunea Sumă n-au existat modificări ale fronturilor Sumă-Kursk. Trecem la evaluarea campaniei militare ofensive rusești în viziunea Institutului pentru Studiul Războiului cu principalele informații la data de 1 decembrie. Discuțiile dintre SUA și Ucraina au continuat în Florida pe 1 decembrie, înainte de întâlnirea trimisului special al SUA pentru Orientul Mijlociu, Steve Witkoff, cu președintele rus Vladimir Putin pe 2 decembrie pentru a prezenta propunerea de pace americano-ucraineană, cu care, zic eu, rușii nu vor fi de acord. Kremlinul stabilește condiții pentru a se abține de la discutarea publică a rezultatelor întâlnirii americano-ruse din 2 decembrie, posibil pentru a masca posibila respingere de către Rusia a propunerii de pace americano-ucrainene. Ceea ce vă spuneam, bloggerii militari ruși continuă să submineze efortul Kremlinului de a prezenta o victorie rusă în Ucraina ca fiind iminentă sau inevitabilă, pentru că mulți își dau seama că nu este așa. Nu s-a confirmat încă că forțele ruse au ocupat întregul Pokrovsk, în ciuda faptului că au operat în oraș timp de peste 120 de zile. Și vedem în această imagine harta Pokrovskului, da? Cu galben sunt zonele disputate, iar cu roșu cele deținute de către ruși. Albul este ucrainean. Aliații europene ai Ucrainei continuă să ofere ajutor și sprijin militar bazei industriale de apărare a Ucrainei, aflată în creștere. Armata rusă continuă să implementeze planuri de lungă durată pentru a forma noi divizii rusești ca parte a tranziției armatei ruse către o structură de forțe bazată pe divizii de manevră, probabil în pregătirea unui posibil viitor război cu forțele NATO. Incursiunile baloanelor în spațiul aerian NATO continuă să închidă aeroporturile lituaniene și vedem în această imagine faza 0 a operațiunilor rusești între 9 septembrie și 1 decembrie 2025. Se vede foarte bine momentele în care rușii au intrat în spații, nu doar a Estoniei, Lituaniei, Letoniei, ci și a Poloniei, a țărilor de jos, Belgiei, Norvegiei și Danemarcii. Da, și Franța este așa la limită și chiar Germania. Asta este politica rusească în acest moment. Să vedem dacă o să-i țină foarte mult resursele economice, că despre asta este vorba. Rușii nu stau de bine deloc pe partea economică, dar să nu anticipăm. Forțele rusești au avansat recent în direcția Mariupol. La final vă prezint hărțile Institutului pentru Studiul Războiului la data de 1 decembrie, cu axa nordică, regiunea Sumă, Harkiv, Vovchansk, da, vedeți? Vovchanskul, dacă observați, este disputat, este cu galben, nu este cucerit, așa cum spun rușii, nu este cucerit în întregime, este pătruns în Vovchansk, am văzut săptămâna trecută că asta s-a întâmplat, dar rămân zone destul de semnificative din Vovchansk încă, care sunt foarte intens disputate. Lugansk, Borova-Lăman, Donetsk, Kostiantinivka, Druzhivka, Pokrovsk, axa sudică, estul Zaporojie
și Herson. Și cu acest ultim detaliu închei materialul nostru de astăzi cu îndemnul, dacă ați găsit informații utile în acest videoclip, nu ezitați să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume. Mulțumesc mult!